Salutare, mea bun, bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition, aici cu Ștefan. Bună ziua, bună ziua. Da, salut. Așa. Și în acest episod noi o să omorâm niște oi, vaci, porci, ce găsim. Stai așa. Vino cu după mine. Bine. Să găsim. Că știu că am lăsat ceva în cufere. Uite, ia o sabie de diamant. Eu? Da. Păi ia un cufer. Așa. Da, decât sabie. Eu mi-am luat. Uite-te, am numai sabie. Vrei și să mă omori? Ca să Nu, băi, de ce? Hai, mă. Tu vino și așa. Deci, omor vaci? intri și tot ce prinzi, decât vaci. Ca să facem armuri. Nu mă interesează dacă nu mai am, că... Hai ouă. Am omorât din greșeală oaie. Și că și eu mai omor. De ce te duci? Din greșeală. Gata, nu mai avem vaci, adică tu. Mai una. Ieși repede, da? Da. Ține. De ce faci? Porc. Hop, ieși. Dar nu mai da, lasă-mă pe mine că dau Din eu. greșeală. Eu mă duc să-mi fac armură, tu să faci ce vrei. Mai am Asta e casa ta, eu mă duc în a mea, da? Care e a mea? Prima? Da. De ce Asta nu a e. doua? Pentru că aici ai cutia din mijloc și dacă umbli, Și dacă umpli ce? poți vedea... Poți să vedem. Wow! Uite, nu mă ating. Da, nu te atingi de ele. Dar murile tale de rezervă? Eu mi-am făcut armură. Moroile și ăstea, toate din afară. Hai, fă-ți armură. Ați făcut? Încă nu vreau să mai omor chestii. Chestii, adică ce chestii, că poate să fie și telefonul chestie. Nu chestii precum alea vaci, Animale, doar ceva zici tu, animale. Animale, doar Fac. că nu din țarc. Ba, chiar a căzut. Vino aici, ajută-mă. Sunt în apă. Mersi. Așa. De ce ai porți de aia prostă? Pentru că îmi trebuie armură. În primul Ei rând. nu pot urca. Făcuți de aia. Nu Scăriță. pot, nu merge. Doamne, sfinte, Doamne. Bă, da, nu ești, mă zic, ești prost de mori. Ești prost de Nu puț. vezi? Cum pui, mă? Unde erai, bă, ești? Scuz. Scuzați pentru aia. Na. Na, mă, dar și dacă nu merge... Cum? Da. What? What? Mori, te omor eu. Bine, dar îmi iei chestiile. Am ieșit, așa. Ha. Hai. Normal nu, ăsta era de... Ți-am luat 3 lună. Îți mai fac un pat? Nu face patul. Oaia asta e, vezi că e oaia ta, nu omor. Da, hei! Scuze!
Am văzut că ai pe aici niște mâncare. Dă-mi și mie aia ta. Ops! Dă-mi și mie aia ta. Ce? Sabia? Pielea. Pielea? Am nevoie pentru pantofi. Păi hai, fă-ți atunci. Eu dacă nu vrei. Și de ce dai nu ai? Vrei să o iau eu? Am luat din greșeală. Am uitat că e... Îmi vorbești tu din greșeală. Și mai Eu mă duc ales... să adun recolta din solar. Hei, eu vroiam să o fac. Păi hai amândoi. Bine, așteaptă-mă să bag asta. Nu e toată făcută. Nu. O vom lua când este chiar toată făcută. Eu mă duc să adun niște copaci. Casa ta mi-e ciudă pe tine că ai casa mai mare. Vrei să facem schimb? Ne. Tu știi să ai grijă de oi. Nu convine ție. Dar mie îmi place mai mult a mea. Are Pun de aici măsuță. toporul. Pun lua din cufărul ăsta topor. Dar am dat dificultatea la maxim. Am voie să iau toporul ăsta din cufăr. Bă, ia cu forul tău, fă ce vrei. Filmezi? Da. Sunt să vă bați, deja. Ce faci, mă? Cine stinge lumina? Stai, bă, că vin... Trebuie și meter la foc. Ăsta... Mi-am făcut armuri. Ta-ta-da! Ce armură e asta? Că sunt curios. De piele. Ce armură? Cap, piele. cap, ce? Cască. Armură de picioare. Armură de picioare, doamne. Papucei. Papucii, așa. Caut ceva și... Se face seară, mă duc în casă. Și eu mă duc. Stau în casa ta eu. Mai elegantă, nu știu. Ia e una ta. Nu. Să nu te atingi de casă. Vreau să văd cum e. Bine, mă, dacă nu văzuși până acum. E de la concurs. Da, asta care a câștigat. Eu mă duc, eu mănânc. Sunt la Și eu măsuță. mă duc să-mi fac de mâncare. Am mâncare. Vino că-ți dau eu niște Uița pâine. mea sare în pat. Sare în pat și ea de bucurie. Ori sare în pat, că plecați. Vezi că poate să fac cu dezordine. Ah, ce drăguț sare în pat. Aha, sare în pat, da. Nu, Ia niște pâine de aici, dar nu e pe toate. Mănânci ce... Stai că ți-o las în cufărul ăsta. mulțumesc. Plăcere. Eu mănânc. Hai, mănâncă și tu. Scuze. Păi de ce mi-ai luat grânele? Dă și tu la oaie. Păi asta vreau. Pentru că nu știu. N-am mai jucat de mult Minecraft. pe tabletă, pentru că... Te-ai jucat numai pe calculator. Tu. Da. Dar nu vrea să vină, e sătulat. Ce pui mea are? Eu m-am pus la culcat. Da-te morții tăi. Bă, dar-ai pătrată rău cu aia asta. Și ce te uiți așa la mine? Bă, dacă îți dau asta în cap. Na, hai. Hai, du-te la tine acasă acum. Poți să-i dorm la tine, stingi și tu becul și hai la culcare. Ce n-a băgat și fărnă, gata. Nu pot. Gata cu lumină. Îți adunai. Hai că-ți bag astea în cufăr.
Mâncarea și care a făcut și. Mai am și eu. Gata, hai și curcarea. Hai. Pică, sunt curios să văd. Uite ce tare mă văd. Da, eu dorm în partea asta. Urcă-te ca să mă urcași. Și... Gata. Oh, zombie mor. Care moare. Mamă, și are armură. Unu, armura aia o pun la ei. Am și eu nevoie. Are magie pe ea. Am armura cu magie. Măcar de aia să ai și tu. Ai nevoie de un pic de apincuțe? Am două. Ce? Am două perechi de apincuțe acum. Păi am și eu. Și nu se sunt o pincuțe. Papucei. Wow! Arată e roz. Uita. Scuze. Ia uite cum vin oile la mine. Ai nevoie de porci să omori? Nu. Să nu spui că iau ademenesc oile și tu omori porcii. Să văd dacă s-a făcut toată recolta. Flori în zonele astea. Știai? Nu, dar nici nu vreau să coleg, că nu vreau. Știai că poți vopsi armurile? Ce? Astea de piele. Cum le vopsești azi tu, Ai domnule? nevoie de dinovală, parcă. Ce e aia? Dinovală. Nicovală. Și cum faci? E nicovală? Ce mai aia? Ia asta. Nu merge. Oare... Cum n-ai vrei tu să vopsești? Pe nicovală. Deci e. Dă repede pe... Să-mi bagă toate chestiile. Ei bine, atât și cu acest episod și să nu uitați să vă abonați și să dați un like. Pa, pa!